Ce n-ar fi putut face vrăjmașul nostru, diavolul, de nu era Domnul cu noi? Ascultă ce-i spune Hristos lui Simon Petru. Și a zis Domnul: Simone, Simone, iată Satana v-a cerut să vă cearnă ca pe grâu, chiar eu m-am rugat pentru tine să nu piară credința ta. Pentru că fiara e rea și năsătulă și dacă n-ar fi strunită, mereu pe toate le-ar răsturna și le-ar întoarce pe dos. Dacă lui Iov, cu îngăduință de la Dumnezeu, i-a distrus casa din temelii, pe el a umplut de răni, a abătut asupra lui încercări năprasnice, i-a risipit averea, pe fiii și pe fiicele lui i-a dus la groapă, i-a umplut carnea de viermi, pe nevasta a întors-o împotriva lui, pe prieteni i-a prefăcut în dușmani, iar pe slugi le-a făcut să-i arunce cuvinte grele. De n-ar fi fost strunit de Dumnezeu, pe toți i-ar fi pierdut.